Ori n-am mai mâncat eu de mult ceva asiatic, ori ăsta e bun rău. Una din două, nu? Sau amândouă. Mamă, dar acea pasta crocantă, de la sfârșit, a dus preparatul la un alt nivel. Wow! Salutare, oameni buni, și bine ați revenit! Azi îmi veni pofta de ceva asiatic. M-am gândit la niște tăiței de orez cu mușchiuleți de porc și ciuperci și tache. Sună bine, nu? Așa că toate ingredientele de care veți avea nevoie, jos în descriere. Metoda de preparare urmează. Astea fiind spuse, eu zic să nu mă arde mai urea, să dăm drumul la treabă. Ca la orice preparat asiatic, trebuie să avem toate ingredientele pregătite. Când încingem ocul, trebuie să le mișcăm destul de repejor. Am aici tăiței de orez, ia uitați-vă la ei cum arată. I-am fiert înainte, n-au venit așa, cu toate că îi găsiți și proaspeți. Am urmat instrucțiunile de pe pachet. Apă fierbinte, i-am fiert undeva la 5-6 minute, după care i-am trecut printr-un jet de apă rece și i-am trătit într-un castron cu puțin ulei. Asta ca să nu se lipească unul de altul. Am aici ciupercile și tache și pastea le-am pregătit înainte. Bine, ăsta la mare lucru nu le-am făcut. Am turnat apă fierbinte peste și l-am lăsat la hidratat undeva la 30 de minute. Ia uitați-vă la castronelul ăsta, cât de simpatice îs. Și dacă tot ne-am scos pe tocător, apoi să le tăiem. Fușiuțe potrivite, undeva la jumătate de centimetru grosime, mamă. Ce parfum au, nebunie de ciupercuțe. Și vor suge așa din sosurile pe care le adăugăm. Chiar că îi un preparat într-un mare, mare fel. Luăm și noi câte 2-3 și tăiem să meargă treaba mai repejor. Și pe astea le găsiți proaspete, dar eu zic că sunt destul de ok și astea uscate, deshidratate. Și hidratate înapoi. Așa, am terminat cu ciupercuțele. Să trecem la următorul ingredient. Hai, dacă tot e aici mai măricică, ceapă verde. Separăm partea albă de partea verde. Asta o tăiem așa în una, două. Perfect. O să pun eu frumușel tot aici pe farfurioară. Și pe asta, partea verde de la ceapa verde, mai micuț așa. Undeva la, cât să zic, 2-3 cm lungime. Fie pe drept, fie mai câș, asta cum decideți și voi. Gata și cu asta, doar că o să mai am eu nevoie de un castron. Ia să vedem pe unde îl găsim. Opa. Și gata. Hai să închid și sertarul ăla, să nu mă împiedic în el. Frumos și cu ceapa asta verde aici. Va intra mai ultima în ochi. Așa, să continuăm. Dacă tot am pus mâna pe ăsta, morcov, îl tăiem și pe ăsta pe jumătate. Un morcov cred că îi suficient. După care, fâșiuțe așa, semi-rondele mai degrabă, subțirele. Gata și cu ăsta. Frumos, cred că îl las eu pe tocător. Ceapă roșie-albă, de care aveți și voi. Frumos pe jumătate. După care, hop, așa că iute ce are în interior. Îi cam pe... cam pe ducă sau ui cam dusă. Ia să vedem dacă mai salvez eu ceva din ea, pentru că nu vreau să o arunc. Uite că am de salvat. Tai frumos de aici și tai frumos de aici. Asta așa rămâne, asta pleacă la o parte, la gunoi. Și asta că e bună, ca pe cartofii wedges. Mai micuți așa, cartofiorii wedges. Ia să vedem, miezul ăsta e bun. Uite bă ce ceapă am nimerit și eu. Și... asta cred că e ultima ceapă pe care o am la frigider. Nu mai am alta. Asta e suficient. O mai am și pe aia, pe aia verde. Mi-ajunge. Și asta la fel. Wedges. Zip, zip. Frumușel. Lângă morcovel. Perfect. Mai facem un pic de ordine pe tocător. Și cam atât cu legumele. Trecem la mușchiulețul de porc. Îi fasonat înainte. Aveam altceva în plan cu el, dar mai am o bucățică. Acum, să fim serioși. Și preparatul ăsta îi într-un mare fel și musai să punem o carne mai fragedă. Mie îmi place mușchiulețul că se gătește foarte, foarte repede. Îi destul de suculent. Ați înțeles voi. Oricum, folosiți ce bucată din porc vreți. Tăiați și ăsta fâșiuțe subțirele ca să se gătească repejor. Ia priviți. Cam așa, undeva la 2-3 mm grosime să aibă bucățica de cărniță. Mai am 2-3-4-5 fâșii și cam ăsta îi. Bine, aproape ăsta îi. Mai am ceva de tăiat aici. Stați și voi cu mine sau derulați dacă vreți mai pe repede înainte. Gata cu mușchiulețul, frumos aici, zip, într-o parte și
o leacă de curățenie, după care încingem wokul. Eu am zis că mi-au un oc de la chinezesc, de fapt am avut, dar s-a cam dus de suflet. Am zis că mi-au, dar nu mi-am dat, n-am mai apucat. Așa că e bun și ăsta, opa, așa, care nu lipește. Îl punem frumos aici la încins, focul să fie la maxim, să duduie și îl lăsăm să se încingă destul de bine. Prima dată o să facem o omletă. Am uitat să sparg ouăle și să le bat puțin. Nu-i problemă, căci le rezolv acușica. 3 ouă, stați așa un pic, scap și eu și de cojiță, sau depinde câte porții vreți să faceți și voi. Eu aici am undeva la 2 porții și jumătate, spre 3, maxim. Gata și cu ouăle astea 3, am nevoie de o furculiță, o să bat așa foarte puțin, nu mult, cât să amestec gălbenușul cu albușul. Numai bine că între timp cred că s-a încins și tigaia, oho, dogoare ceva, puțin ulei de floarea soarelui, împrăștiat, că să zic 2 linguri maxim, gata, îl mai lăsăm și pe ăsta puțin să ajungă la o temperatură mai măricică, după care venim cu ouăle astea bătute. Avem nevoie și de o paletă, având în vedere că avem o tigaie din teflon, musai de lemn, să nu o zgâriem bine. Până la urmă, asta cred că merge și cu un cleștein ăsta de metal, nu se zgârie. Ia, mai împrăștiem așa uleiul pe aici, frumușel, să fie cât de cât uns ocul ăsta, după care venim cu ouăle. Frumușel trântite aici, pam, pam, perfect. Ia uitați-vă, dacă e uleiul bine încins, omleta asta se gătește foarte, foarte repede. O mai plimbăm așa de colo-colo, pe marginile ocului, perfect. Mai împingem spre mijloc, mai tragem oul moale, zemos, perfect. Ia să vedem, să o întoarcem. Hop, ușurel, zup, perfect, bine. Oricum o întoarcem, dar o facem în zdrențe până la urmă, pentru că așa avem nevoie de oul ăsta în preparat. Încă 20-30 de secunde și îi gata. Ia priviți-o pe asta. Ouă rumenite. Hai că miroase a mic dejun în momentul de față. O să scap eu de furculița asta în același castron, pentru că o să mai adăugăm ouăle astea, adică mai le mai gătim puțin în câteva minute. Acușica. Ocul înapoi pe plită, tot așa, focul la maxim, să iasă fum din tigaia asta. Încă puțin ulei de floarea soarelui, nu mult, de fapt nu mai am eu mult. Asta să scutur și eu sticluța aia acolo, biberonul, după care venim cu mușchilețul de porc. Ia, ascultați aici, oho, e destul de încinsă tigaia, nu glumă. Mamă, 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 că am dat o bucățică pe lângă. Repejor amestecăm și să te ții acum puțin fum. N-ai încotro. Îi musai de gătit preparatul ăsta sub hotă. Să nu parfumați toată casa. Mai aruncăm mușchiulețul ăsta prin tigaie de vreo 2-3 ori și a priviți aici ce repede se rumenește, ce repede se perpelește. Cam atâtica, un minut și jumătate a durat toată treaba. În momentul acesta venim cu morcovul și cu ceapa roșie, toată la grămadă, amestecăm din nou, aruncăm cu ele prin tigaie pe aici, perfect, le lăsăm pe foc și pregătim sosurile. Sos de soia, mirin, oțet din orez, vi le spun eu când le adaug aici. Morcovul cu ceapa trebuie lăsate undeva la, cât să zic, un minut și jumătate la fel, ca pe mușchiuleț. Nu le vrem foarte, foarte moi. Le vrem crocănțele în farfurioară. Nu facem tocană. Facem un preparat așa mai sănătos și mai rapid. Cu legumele astea, mamă, mamă, o nebunie. Și hop așa, am pus morcovul, am pus ceapa. În momentul acesta a venit și cu ciupercuțele și tache pe care le-am tăiat mai devreme. Ia priviți-le și pe astea, frumoșel aici. Mai
aruncăm cu ele prin tigaie, le împrăștiem, le facem cunoștință cu mușchiulețul de porc, cu ceapa și cu morcovul. Perfect, nu schimbați puterea focului, la maxim să fie și până se mai călesc alea acolo, până se mai perpelesc, să zdrobesc și vreo 2-3 căței de usturoi. De ăsta uitasem, de usturoiul ăsta, uitasem de cățeluși. Doar așa, zdrobiți și trecem odată cuțitul prin ei. Noi vrem foarte, foarte mărunt tocați. Perfect, atâtica, frumușel aici, deoparte. Ia să vedem ce se mai întâmplă în tigaie. Oho, și aici suntem pe drumul cel bun. Ia uitați-vă. Perfect, ceapa asta a început să se înmoaie foarte, foarte puțin. Morcovul la fel. Acușica e acușica. Venim și cu partea mai albă de la ceapa verde. O aruncăm aici, să dăm culoare preparatului și gust așa mai de fresh. Și cu oul, omleta pe care am făcut-o mai devreme. La revedere cu castronelul. O mai zdrobim așa o lecuță cu paleta asta. După care încorporăm, dar îi mai indicat așa cu tigaia, parcă se amestecă toate mai bine și îi mai spre joacă așa, să te și distrezi în timp ce gătești. Așa, toate acolo, foarte, foarte bine. Venim în felul următor cu sosurile. Sos de pește prima dată, undeva la, cât să zic, o lingură sau o lingură și jumătate. Gata cu sosul de pește. N-am pus sare deloc în preparat pentru că toate astea sunt destul de sărățele. Oțet din orez. Ăsta undeva la o lingură maxim. Suficient. Mirin. Mirinul e japonez. Are un gust mai dulceac. Ca să nu pun zahăr, pun mirin. Ăsta la fel. O lingură și jumătate spre două. Perfect. Haide bă, curge din sticla asta mai puțin, deci nu pun eu mult. Sos de soia, undeva la două linguri și jumătate, că trăgeam din partea alaltă a dopului. Îl turnăm și pe ăsta frumos aici. Cum spuneam, două linguri și jumătate spre trei. La revedere cu sticluța, îi goală. Și mai am aici sos de stridii. Ăsta două linguri maxim, sau o lingură și jumătate, sau cât mai am eu în sticla asta, dar o să fac în felul următor. Pentru că mai am nevoie și de ceva apă. Spăl sticla pe interior și torn frumoșel aici. Gata, perfect. La revedere și cu sticluța asta. Acușica, venim și cu usturoiul. Tot la grămadă și să amestecăm. Nu mai arunc cu tigaia pe aici pentru că are și sos. Nu vreau să împrăștii în toată bucătăria. Bine, mă descurcam, dar am zis că las, îi mai indicat așa. Mai amestecăm de câteva ori. Mamă, i-a privit și mirosul de aici din tigaie. Am pus și usturoiul ăsta și sosurile. Nebunie. Cam atâtica și cu amestecatul. Venire pe jur cu tăiței. Ia priviți-i pe ăștia. Până la urmă, cam toți așa la grămadă. Mergea să fac și mai puțin, dar de. Am pus de 3 porții, cred că mergea și de 2 porții, să nu aglomeresc chiar așa ocul ăsta. Dar asta e, să mă chinui acum să amestec. Cred că o să renunț eu la paleta asta și o să iau cleștele. E mai indicat așa, cred că mă mișc mai repejor. Ia să vedem, mai aruncăm așa cu toate astea pe aici prin tigaie. Oho, e mai indicat așa, perfect. Ia uitați-vă aici și tăiței ăștia s-au înnegrit așa. O lecuță de la sosuri. Acușica. Eu zic că s-au încălzit. Ia să vedem. Oho. S-au încălzit. Erau mai reci. Dacă tăiței scalzi, venim frumușel cu ceapa verde, cu partea verde de la ceapa verde și la revedere cu preparatul. Gata. Ăsta a fost. Ați văzut cât de repede ne-am mișcat. Mai dau de două ori cu lingura pe aici și frumușel într-o parte. Până fac o lecuță de ordine și caut o farfurioară. Ia să vedem, cred că asta e perfectă. O așezăm frumos aici și s-o umplem. Vorba, alea, cu barbă. Câțiva tăiței așa prima dată,
Stai că nu vreau să murdăresc farfurioara și nu vreau să dau așa prea mult pe lângă. Le dăm drumul să se așeze ei cum vor. Câteva legume, mușchiulețul. Hai, mai merg așa 2-3 tăiței să fie farfuria asta cu vârf. Apoi numai bunătăți aici. Sănătate curată în farfurioara asta, în preparatul ăsta. Ia să vedem ce mai găsim. Și ciupercuțe și câțiva tăiței. Gata, mai presez eu așa o lecuță și mă ajut de mânuță. Și cu ceapa asta verde, mamă, nebunie totală. Atâtica, am făcut ceva mâncărică, nu-i problemă. Mă mâncă și pisica. Și acum, pentru ceva crocănțeală, am aici niște ceapă crocantă, ceapă prăjită. E gata cupărată. Dar îi și asta într-un mare, mare fel. Frumos aici în mijloc, în vârf, încă 2-3 bucățele și cam gata. Ăsta fu preparatul. Tadadadam. Hai să fim serioși. Arată într-un mare, mare fel. Arată așa. A fresh. Ia să pun și eu într-o farfurie, într-un castron, ce nimeresc. Să văd ce am făcut, nu de alta. Eu zic că am făcut la cum miroase, la mine în bucătărie. A ieșit ce trebuia. Pam, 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 pam și două bețe. Bineînțeles, stau să le așez pe astea mai întâi așa. Să mi le pregătesc. Ia să vedem dacă ne descurcăm. Hai că reușesc eu până la urmă. Hop. Reușesc până acum. Da, așa. E mai indicat așa. Mamă. Sosul ăla de pește. Sosul de stridii. Și am uitat de ceapă. Să pun și eu puțină ceapă de asta crocantă. Wow. Bine că n-am pus sare, pentru că a ieșit perfect, mamă, și ciupercuțele și tache. N-ai cum să mănânci altfel. Porcul ăsta, mușchiulețul ăsta, se topește în gură. Băi, oameni buni, eu aici vă las. Mă bucur că m-ați urmărit. Musai de gătit. Așa că nu uitați să dați subscribe, share, like. Activați clopoțelul acela cu toate notificările pentru a fi la curent cu ce se întâmplă la Arvunescu în bucătărie cu nebunile astea de preparate. Până la urmă, cred că merge și cu furculița. Hai că n-am uitat să mănânc cu bețe.